Bună ziua, prieteni, și bine ați venit pe canalul nostru. Eu astăzi vreau să fac ca un cozonac sau ca un baigli, dar de post. Nu o să pun grăsime animală. Eu am pus aici, numai din asta vegetală. Eu am pus aici cutie, am încălzit de lapte de cocos. Am pus un pliculeț de drojdie de 7 grame. O să pun esență de lămâie. Facem un aluat simplu. O să pun esență de portocale. Aromele le puneți care doriți. 2 zahăr vanilat. Așa. Laptele l-am încălzit puțin. Pun 2 linguri de zahăr. Dați că mi-am cernut făina și mi-am lăsat cana aici. O să pun puțină făină în robot. Să zic cam 200 de grame. Hai să pun zahărul, că ăsta nu mi-e treabă. Și o să bag astea aici peste făină. Așa. O să pun o lingură de oțet ca să se activeze glutenul. Pun cam 50 de ml de ulei. Așa, deci ulei cam 50 de ml de ulei. O să pun și sare. Punem așa cam o linguriță de sare, că fără sare nu are niciun gust aluatul. Și începem și... Opa, că nu e în priză, mă gândeam ce nu merge. Acum, până se încorporează făina de pe margine. Ia să-l
fac eu puțin cu racleta, că și mai punem făină și frământăm în continuare. Normal cam până în 500 de grame de făină. Mă lăsați încet ca să se... Că altfel, uite, așa pățiți ca mine, să vă sară peste tot. Haideți că eu îl frământ și vă arăt cum arată lor. Atât, nu îl frământăm mult. Punem aluatul pe punctul de lucru, pe masa de lucru și îl formăm. Așa. Iau aici. Mi-am scos și punga care o pun pe... Punem făină. Așa. Mi-a luat foarte fain. Nu mai punem făină. Deci v-am zis, până în 500 de grame de făină vă trebuie. De-aia o pun pe rând. Nu, eu nu pun toată odată. Că depinde și de calitatea făinii. Cât e de... Uitați ce fain arată aluat. Vedeți? Acum eu îmi pun aici ce mai am uleiul ăsta aici. Ca să ung bolul. Și las la dospit. Și după aia o să vă arăt mai departe ce fac. Până atunci o să-mi fac eu macul. O să-mi aduc lapte de cocos ca să-l fierb și să-l pun peste mac. Așa, și lăsăm la dospit. Eu l-am pus, am dat drumul la cuptor să încălzească la 30 de grade. Uite, numai bine s-a încălzit, că nu e chiar așa cald în casă. Și atunci mai bine îl las. Haideți că îmi fac ordine aici și vă arăt după aia. Haideți, dragile mele, să punem. Eu am pus aici la încălzit. Ui! Arde! Lapte din ăsta de cocos. O să torn aici. Eu am mac din ăsta. Mi-am adus din Austria, din ăsta măcinat. O să pun acum. Să vedem cât. Ăsta nu e cu zahăr, e numai măcinat. Și de aia trebuie să-l pun și pun esență de portocale. Să știți că macul merge foarte bine cu portocalele. Punem zahăr. Astea le puneți după gust. 2-3 linguri de zahăr. Face mai subțire că el se umflă. Aici un pic să-l fierb. Acum cred că e.
zis că nu-i dulce. O să mai pun o lingură de zahăr. Că nu-i dulce. Are așa gust bun de la cocos. Și o să fac cu mere. Știți că eu pun merele la borcan. Am și desfăcut să văd cum. Mere rase. Umplu borcanul bine. Îl presez bine în borcan. Pun o lingură de zahăr deasupra. Și după aia le sterilizez. Dacă n-ați văzut, care sunteți mai noi, nu ați văzut rețeta mea de mere puse la borcan. Asta nu-l lăsăm mult, puțin îl las să fiarbă. Și așteptăm să... Eu lapte din ăsta de cocos am pus în aluat, ați văzut că am pus de la doză, dar aici în el am încălzit și comic, e așa, parcă e mai gros ca laptele ăsta. Și dăm un clocot ca să aibă timp să se răcească până aluatul dospește. O rețetă simplă, pe mere o să pun, nu le călesc, numai o să pun, cum le spune, le golesc din borcan, o să pun puțin gris, eu așa îmi pun merele sau la congelator mai le rat și le pun, dar așa mi le place, deci că acum le-am cules din grădină. Așa de faine îs. Pun gris. Să zic că am o mână jumate, cam așa. Ca să absoarbă umiditatea din ele. Vezi că ăsta deja a început să îngroașe. Mai pun și restul de lapte. Deci eu am pus cam 100 de ml, 150, cam așa. Am încălzit. Dar acum și lăsăm să fiarbă. Dacă cumva, vă spun, dacă cumva ați scăpat prea mult lapte și prea subțire, puneți puțin gris. Sau ce mai puteți pune puțin pesmet în el. Acum îl las așa cu... și zahărul și scorțișoara o să pun când fac plăcinta, ca să nu lase atâta apă. Să pun puțină scorțișoară. Acum am făcut cu gris, așa ca să își absoarbe. Eu nu le călesc astea. Uitați ce frumos. Și ea să mai îngroașă. Cât stă să se răcească, ea să mai îngroașă. Dacă după ce l-am făcut și s-o răcit nu-i gros, puneți o mână de pesmet sau o mână de gris sau o lingură. Na, depinde cât faceți. Și după aia... Ok, haideți că revin când aluatul dospește. Haideți, dragele mele, eu am lăsat jumătate de oră la crescut, că eu le mai las aici un pic la crescut. Uitați ce bine a crescut aluatul. Vedeți? Așa. Nu-l mai frământăm și îl împărțim în 4. Acum cu aproximație. Asta e mică. Ne simte la mână așa de pufos, așa de fain. Așa. Acum
Le întind puțin. Nu mult. Pun aici puțină pe tavă făină. Și le punem aici. Nu le întindeți mult. Și după aia le mai lăsăm jumătate de oră. Sau când aveți timp să vă ocupați de ele. Miroase așa de bine a portocală și lămâie aluatul. Așa de fain miroase. Super fain miroase aluatul. Și o să facem niște rulouri sau ruladă sau la noi îi spune plăcintă acră la asta. Să știți, pentru că e aluatul deschis. De-aia îi spune așa. Le acoperim ca să nu se uște. Așa, și revin. Fetelor, haideți să întindem acum. Deci nu întind cu ulei, întind cu făină. Și le punem în tavă și le mai lăsăm puțin la dospit și după aia le coacem. Acum întindeți cât puteți de subțire, că atunci o să se vadă umplutură mai multă, știți? Când aluatul e mai subțire. Uite așa. Uite că aici nu știu ce a fost umed. Acum noi stropim cu puțin ulei. Așa, numai îl șprițăm. Punem mac. M-am zis că macul las mai subțire ca să pot să-l întind bine și să fie destul pentru două și două le fac cu mere. Dacă vreți mai puțin mac, atunci vă iasă 3. Dar mie îmi place mult mac. Nu-mi place aluat așa de mult, știți? Și facem și o prăjitură de post. Dacă vreți să o faceți de dulce, atunci o frământați cu lapte normal. Puneți în loc de ulei, puteți să puneți unt. Deci sunt multe variante. Și aici puteți în loc de ulei să puneți unt vegetal. Ciupim așa ca să se lipească. Băgăm capeții ca să nu avem surprize, să iasă așa, mai iasă ei, da. Punem în tavă. Eu am hârtie din aia de cop, din aia neagră. Poate ziceți că n-am uns sau... Așa. Puteți să o luați așa. Vedeți, ca să nu vă chinuiți. O luați așa în mâini, mijlocul. Să nu o faceți cu sucitorul. N-a luat atât de bine să lucre cu el. Și chiar mi-era dor și mie din asta cu... Am vrut o să fac o dată acolo, dar... Asta zic că o fac eu acasă la mine. Că aveam și acolo mac și
lapte de cocos, dacă nu spuneam să cumpere. De la ulei, că nu știam de la ce, dar de la ulei a fost masa umedă. De aia nu știam eu de la ce. De la ce a fost umed. La Costel îi place și nu prea place cu mac, dar îi place cu mere și atunci împărțim. Nu știu, poate în partea lui unde a fost el crescut nu făcea pării mama lui. Dar multe sunt care nu le mănâncă de la noi din Banat. Da. S-a mai dat el pe breastă. În Austria, aici unde am fost eu, cum sunt aproape de unguri, asta e cu mac, e a lor, că s-o luat de la unguri, așa, plăcintă din asta. Că ei, normal, orașul unde am fost eu, pe timpuri, era a ungurilor. Și cred că Hitler l-a luat înapoi. Atunci cu războiul, știi? Bun. Acum continuăm cu asta cu mere. Am pus pe mere zahăr. Nu mai m-am arătat că asta știți și dumneavoastră așa. După gust. Ce mai trebuie să pun? Scorțișoara, atât. Scorțișoara mai trebuie să pun. Atâta. Și iară scorțișoara o puneți tot după gust. Eu o pun, să zic, că am o linguriță de scorțișoară. Nu pot să vă spun că puneți atâta sau atâta, că este multă lume care nu mănâncă cu scorțișoară. Ce bune asta! Asta cu mere, să vă spun, și a doua zi și a treia zi e mai moale. De la mere. Și merele cu mac, o să știți că merg. Eu aveam o prăjitură cu măr și mac împreună. Dar să știți că eu am crescut cu plăcintă cu mere. Unde era atâtea? Și vara, când era cașul de oaie, făcea cu caș de oaie. Oaie, ce bun era! Îmi plăcea mie. Cu cașul de oaie. Că era dulce, deci nu era sărat. Noi nu făceam și macaroane cu brânză. Când văd în alte părți că se pune zahăr în ele,
Da, și mie mi le place să le mânc după aia, dar nu să pun în toate zahăr. Să pun așa puțin deasupra când mânc în farfurie. Am văzut în alte părți că brânză sărată, bagă ouă și zahăr vanilat și nu știu ce gust ar avea. Așa cu zahăr vanilat la brânza sărată. Nu știu, în fine. Câte obicei, câte bordei, atâtea obicei. Acum fiecare regiune, cum e la noi cu Banat. La noi se mănâncă mai dulceat în Banat, să știți. Că ne-am luat după catolici, nu spun nemți sau unguri, după catolici și după sârbi. La noi, cum a fost satul cu 3 biserici, dacă nu aveți pompă din aia, puneți cu sticla și dați cu mâna și nu trebuie neapărat cu... Deci la mere, la prima am pus mai mult, asta la altă mai puțin, dar suficient. Dau eu și la prietena mea, că și-a precis mâine, astăzi miercuri ține post. Așa că mănâncă și ea. Vedeți ce fain să faci așa. Dacă nu aveți, apropo, dacă nu aveți lapte de coco sau de soia sau și cu apă merge, frământată luat, ca la pâine. Nu trebuie neapărat. Dar eu aveam încă de la postul Crăciunului laptele ăla de cocos la cutie de tablă. Și uitați, dragile mele, acum le mai las puțin la dospit și după aia vă arăt. Haideți să le stropim cu ulei. Puteți să faceți și lapte de soia cu miere sau cu puțin zahăr, puteți, da, eu nu. Așa, mai dăm cu mâna ca să fie uns peste tot, că șpraiul merge și nu merge. Și acum înțepăm ca la baigli. Știți, ca să nu crească ca... Asta o să pocnească că e plin. Am dat drumul la cuptor la 180 și acum lăsăm nu contează, chiar dacă pocnesc, că tot noi le mâncăm. Dacă vrei multă umplutură, n-ai ce să faci. Ok. Și acum las să încălzească cuptorul și o să le bag la cuptor, nu mai vă țin. Acum știți. Și o să vă arăt când cum arată după copt. Da, jumătate de oră trebuie bună la copt. Și uitați, dragile mele, plăcinta mea e coaptă. Acum nu prea bate bine lumina aici, dar e coaptă. De pocnit-o pocnit, v-am zis că ăla cu masă o să pocnească. Și acum pun prosopul și le las un pic să se aburească. Nu prea pot cu o mână, dar merge. Să se aburească și după aia să răcește și vă arăt.
Dragile mele, haideți să pudrăm puțin cu zahăr și să vă arăt secțiunea, cum arată. Uitați și vainsul asta cu mere, ce moale îi. Super faină. Așa. Să tăiem și asta cu mac. Să vă arăt. Nu-i nimica dacă o crăpat, că doar noi o mâncăm. Uitați ce fain arată. Vedeți? A luat puțin, dar nu puteți să dați seama cât e de moale, uite. Delicioasă. Și asta cu mere. Vedeți și multă mere. Dar asta e super. Vă arăt de jos, vă fac poză și vă arăt de jos. Și uitați, dragile noastre, așa arată prăjitura noastră de post cu mac și cu mere. A ieșit o bunătate, moale, faină, deci n-am ce să vă spun, fără cuvinte. Și cu gustul ăla de la laptele de cocos, cum am frământat, o bunătate. Sper să încercați rețeta. Noi vă mulțumim și o zi minunată vă dorim. Bye, bye!